Automatizarea proceselor fizice dintr-o companie ajută la creșterea productivității prin reducerea semnificativă a timpului de execuție al acestora. Aplicația propusă de Kim oferă trasabilitate completă prin identificarea și înregistrarea istoricului, localizării și utilizării fiecărui obiect dintr-o companie, fie că este vorba de mijloc fix, obiect de inventar sau alt element folosit în activitatea zilnică. Trasabilitatea este absolut necesară și reprezintă primul pas pentru automatizarea proceselor și digitalizarea unei organizații. Kim folosește tehnologiile necesare pentru ca datele să fie înregistrate foarte rapid și simplu într-un sistem informatic, coduri de bare, chipuri NFC, chipuri RFID sau coduri QR imprimate pe produse. Înregistrarea datelor în sistemul Kim se face prin inventariere sau documente de recepție. Foarte importantă este înregistrarea mișcării produselor, etapă în care sunt folosite aceleași tehnologii de citire, coduri de bare, chipuri NFC citite cu smartphone, chipuri RFID citibile de la distanță sau coduri QR. Datele intră în raportul de stoc, de unde pot fi urmărite în timp real pe întregul lor ciclu de viață.